Războiul continuă în Ucraina și toată brambureala care a fost lansată de administrația Trump II în spațiul informațional internațional, acest plan de pace, care de fapt nu este un plan de pace, scurgerele de convorbiri între Witkoff, care este trimisul special al lui Trump pentru reglarea conflictului între Rusia și Ucraina, și între Ushakov, care este consilierul lui Putin pentru probleme de politică externă și care cumva este un fel de contrabalanță a lui Lavrov. Toate acestea ne demonstrează că de fapt Trump așa și nu și-a mai schimbat atitudinea față de Putin, pe care continuă să-l invidieze, continuă să-l idolatrizeze, pentru că pentru el Putin este un lider adevărat care face ce vrea în țara lui și Trump dintotdeauna și-a dorit și poate și acum își dorește să fie și el idoma lui Putin, dar această bâlbâială și aceste incongruențe absolut lamentabile și condamnabile în plan internațional fac ca Ucraina să suporte presiuni fără precedent, în primul rând din partea americanilor, pentru că Europa este alături de Ucraina și noi trebuie să fim solidari cu Ucraina, cu tot ceea ce face ea acum apărând libertatea noastră și dincolo de scandalul de corupție care s-a declanșat, și știți foarte bine că zilele acestea Ermac, care era președintele administrației prezidențiale și care a fost cumva învinuit de unii alegători, de unii ucraineni, de fapte de corupție care până în prezent nu au fost demonstrate, Ermac și-a prezentat demisia și va fi cu siguranță înlocuit. Jubilează rușii, cel mai straniu este că jubilează rușii, se bucură pentru ceea ce se întâmplă în Ucraina. Ei și-ar dori ca și Zelenski să pice. Nimeni nu neagă faptul că există probleme în Ucraina, așa cum există peste tot, nu mai zic de Rusia, dar Ucraina este o țară democratică pentru că ea încearcă și să facă față atacurilor și genocidare ale Rusiei, adică duce un război și să lupte împotriva corupției. A plecat Iermac, va fi numit o altă persoană. Astăzi în Florida, în Statele Unite ale Americii, are loc o altă rundă de negocieri între partea americană și partea ucraineană, dar cei care urmăresc fenomenul politic din regiune și care au văzut ce a bramburit sau ce a vorbit Putin la Bishkek în Uzbekistan, a spus foarte clar că Rusia nu are de gând să încheie pace în orice condiții, ea își va duce la bun sfârșit planurile sale. Unele gurele spun că Putin ar fi fost beat atunci când a ținut discursul său pentru că nu își domina nici măcar mișcările. Bine, astea sunt altfel de discuții. Noi trebuie să înțelegem un singur lucru. Ucraina și poporul ucrainean sunt cei care ne apără. Ucraina este pavăza noastră și pavăza Europei. Ucraina va continua să fie susținută de europeni. Zelenski a și fost deja la Paris, s-a întâlnit cu Macron. Merz a spus foarte clar că Europa nu va mai permite Rusiei să se comporte de o atare manieră și să nu creadă Rusia că ea cumva va învinge în acest război. Această amenințare este una reală. Merz se profilează ca un lider foarte hard așa al Europei și trebuie să avem toată încrederea. Ce putem face noi? Noi trebuie să nu cădem în plasa propagandei ruse și să începem să atacăm Ucraina sau să ne expunem pe marginea cine a fost Ermac, de ce a fost demis, că a făcut una, a făcut alta. Eu sunt sigură că NABU și SAP, care sunt două organisme, două instituții anticorupție din Ucraina, vor duce la bun sfârșit ancheta, dar nu ne stă bine nouă, românilor din Republica Moldova și chiar din România, să ne pronunțăm cum e mai bine și ce e mai bine să facă România. Ucraina este în război, ea se va descurca cu ajutorul europenilor, poate că și Statele Unite ale Americii, în virtutea sondajelor sociologice pe care le dezvăluie Politico astăzi, în raport cu popularitatea lui Trump, care a căzut până la 36% și chiar în interiorul partidului său, MAGA a căzut enorm de mult în preferințe, MAGA
Deci nu mai este acea mare parte a republicanilor care s-ar manifesta în favoarea lui Trump și a politicii sale. Republicanii și, în general, poporul american este de partea Ucrainei, dezaprobă ceea ce face Trump, dezaprobă felul în care el îl tolerează pe Putin și nu doar îl tolerează, dar și promovează practic politica Kremlinului fascistă, care înseamnă presiune asupra Ucrainei și nici de cum presiune asupra agresorului. Această politică de ochiată, desigur că nu are cum să dea rezultate. Trăim vremuri grele, vremuri de răstriște, dar noi trebuie să înțelegem foarte bine că atâta timp cât Ucraina rezistă și face față acestor atacuri genocidare ale Rusiei, și noi suntem păziți, chiar dacă deasupra Republicii Moldova survolează dronele rusești. Noi oricum nu avem cu ce să le doborâm, nu avem cu ce să le dăm jos și securitatea noastră rămâne a fi foarte, foarte precară. Țineți minte că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este salvarea noastră și înseamnă și securizarea noastră a tuturor, pentru că România este țară membru UE și țară membru NATO. Optimizarea instituțiilor de învățământ la prima vedere este o reformă serioasă, pentru că, exact la prima vedere, se creează impresia că se reduc numărul de imobile pe care trebuie să le întreții, da? Se reduce numărul de profesori pe care trebuie să îi salarizezi. Se îmbunătățesc condițiile de învățământ, pentru că o școală mai mare, care este bine dotată, bine echipată, s-ar părea că ar putea să dea rezultate mai bune atunci când elevii frecventează această instituție. Acest proces, dragi privitori, a început de foarte mulți ani în Republica Moldova, chiar dacă vă pare straniu, el a început chiar pe timpul comuniștilor și vă spun de ce, pentru că veneau bani de la Banca Mondială pentru sistemul educațional, pentru perfecționarea curiculei și una din condițiile care era impusă de Banca Mondială și de alte instituții finanțatoare, pentru că banii au venit pentru educație din mai multe instituții internaționale. Prima condiție era optimizarea instituțională. Optimizare. Cea mai cunoscută optimizare a fost optimizarea realizată de Maia Sandu. Pe timpul ei au fost închise un șir de școli în satele mici, unde practic nu mai rămâneau copii, nu se nășteau copii, nu erau copii nici pentru clasele primare, nici pentru celelalte trepte din învățământul gimnazial și liceal. Din păcate, această optimizare nu prea a adus economii la bugetul public, pe de o parte, iar pe de altă parte a sărăcit localitățile unde înainte erau școli și acum nu mai sunt școli, a sărăcit localitățile de un lăcaș al educației, unde era de rău de bine o bibliotecă, era personal, unde puteau copiii să frecventeze această bibliotecă, să-și facă cel puțin lecțiile după amiază. E adevărat că era poate costisitor să întreții astfel de instituții, dar vreau să fac o paranteză și să vă spun, dragi privitori, că Estonia privilegiază menținerea tuturor instituțiilor de învățământ în toate localitățile din țară. Este o țară mică, Estonia este o țară mică, are mai puțini locuitori decât Republica Moldova, dar ea nu a proces la închiderea școlilor. Estonia a menținut școlile în toate localitățile. Cum face? În ce mod reușește? Probabil că și Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova și cei care lucrează acolo ar trebui să facă un schimb de experiență și să studieze din experiența estoniană, nu neapărat în a împrumuta manualele estoniene pe care actualul ministru Perciun vrea să le achiziționeze și deja să le implementeze din 2027. Cred că este o greșeală enormă, pentru că nu poți împrumuta niște manuale dintr-o altă țară fără ca să studiezi și să examinezi în ce măsură aceste manuale sunt incorporate în întreg sistemul educațional, sistemul curricular în primul rând, și în sistemul interdisciplinar, pentru că ceea ce se învață în școlile din Estonia, nu știu dacă este tot ceea ce se învață la noi. Nu că ar exista mari deosebiri în felul cum se rezolvă anumite probleme sau teoreme, nu, deloc nu este vorba despre asta, dar totuși particularismele există. Eu personal văd mult mai mult
o necesitate de armonizare a sistemului educațional din Republica Moldova cu cel din România, pentru că există carențe foarte, foarte mari la acest capitol și am vorbit nu o singură dată despre ele. Să revenim la optimizarea instituțională. În zilele acestea am aflat că Ministerul Educației și Cercetării, în frunte cu Dan Perciun, care este un ministru far al guvernării PAS, dorește să fuzioneze sau să facă în așa fel încât să fuzioneze Universitatea din Cahul cu Universitatea Tehnică a Republicii Moldova, motivând că Universitatea din Cahul are puțini studenți, că sunt mari cheltuielile și că ar trebui să fie făcută această dizolvare a Universității din Cahul în Universitatea Tehnică. De o manieră punctuală, lucrul acesta poate să aducă anumite economii. Să zicem, nu va mai exista un rector care își va primi salariul sau nu vor exista alte, poate, structuri care există în orice universitate, de exemplu o secție studii sau o secție de asigurare a calității, dar neapărat vor exista funcționari angajați în aceste departamente care vor trebui să-și asume tot ce înseamnă asigurarea calității în cadrul programelor de formare care vor rămâne la Universitatea din Cahul. Nu poți lipsi sudul Republicii Moldova de o instituție de învățământ superior peste noapte, de exemplu simplificând programele de formare la ciclul licență, masterat, motivând că astfel de programe, de exemplu, nu întrunesc numărul necesar de studenți. Există un bemol, cum spun francezii, pe care nu trebuie să-l neglijăm, și anume că din 1998 Universitatea din Cahul are un proiect foarte frumos cu Universitatea Dunărea de Jos din Galați și se numește Facultatea Transfrontalieră. Această facultate transfrontalieră oferă programe de formare la ciclurile licență și masterat în mai multe domenii și ele funcționează pe parcursul a 27 de ani de o manieră de șah. Dacă am examinat posibilitatea aceasta mutării a figurinilor, putem spune că da, programele pot să rămână tot așa și atunci ce economisim? Doar salariul de rector prin această comasare. Eu consider că se comite o greșeală politică, în primul rând, prin faptul că Universitatea din Cahul, care acoperă zona de sud, va fi absorbită de Universitatea Tehnică, iar Universitatea din Comrat va rămâne și Universitatea din Taraclea tot va rămâne. Apropo despre Universitatea din Taraclea și din Comrat, aceste instituții, ele există, stau prost, apropo, la capitolul asigurarea calității, pentru că am fost nu o singură dată membră în tot felul de comisii de evaluare externă a calității și credeți-mă, nu au nici număr suficient de cadre didactice cu titluri de doctorat și există și alte carențe, chiar dacă sunt dotate. Universitatea a fost reparată, inclusiv Turcia au ajutat la reparația Universității din Comrat, dar nu asta face ca o instituție să se numească universitate. Și ele rămân, dar Universitatea din Cahul își pierde cumva din personalitate. Și acum să revin la Universitatea din Taraclea. Dragi privitori, este o istorie foarte interesantă pe care cred că ar trebui să o cunoașteți, și anume că în anul 2025, în acest an, la începutul anului, a fost semnat un acord politic bilateral între Republica Moldova și Bulgaria, prin care Universitatea din Taraclea devine filială a Universității din Rusia. Rusia este un orășel frontalier din Bulgaria. Universitatea din Rusia are vreo 10.000 de studenți, dar, atenție, Codul Educației din Republica Moldova nu permite deschiderea sau înființarea filialelor altor universități din diferite țări. Eu, în calitate de autor al Codului Educației, pentru că am fost la sursa conceperii și dezvoltării acestui text legislativ, noi atunci am insistat pe faptul că nu trebuie să permitem inaugurarea filialelor altor instituții din alte țări, anume din frică de Rusia. Frica de Rusia, rusofobia, frica de ruși mereu a existat, pentru că în momentul în care incluzi această prevedere într-un cod al educației, a doua zi te pomenești cu filiale ale universităților rusești în toată Republica Moldova. Dar guvernul PAS a hotărât să ocolească Codul Educației și să instituie o filială a Universității din Rusia, Bulgaria,
printr-un acord politic bilateral. Atenție, acest acord politic bilateral prevede ca avoarurile sau activele universității din Taraclia, împreună cu teritoriul pe care este construită această universitate, trece în proprietatea Universității din Rusia, adică proprietatea Republicii Bulgare. Ea este la dotare și la întreținere deplină a Bulgariei, da? Republica Moldova nu investește nimic acolo, poate cu excepția unor proiecte care țin de limba română. Și acest acord a fost ratificat în Parlamentul Republicii Moldova, dar acest acord nu a fost ratificat de către Parlamentul Bulgariei. Aceasta înseamnă că, de fapt, statutul pe care îl are actualmente Universitatea din Taraclia este unul provizoriu, pentru că în orice moment se schimbă puterea în Bulgaria și spune cu ce treabă avem noi să susținem o instituție de învățământ superior din Republica Moldova, să plătim profesori, burse și așa mai departe. Dar dacă ar fi să luăm acest precedent să luăm latura pozitivă, da? Să luăm latura pozitivă acestui precedent, ar fi poate bine să propunem universităților din România și să încheiem niște acorduri bilaterale, politice, între Republica Moldova și România și să dăm în gestiune și în finanțare Universitatea din Cahul. De ce nu? Să o dăm, să o concesionăm Universității din Galați, pentru că de la Cahul până la Galați sunt câțiva kilometri și populația de acolo de mult s-a unit cu România, de mult s-a integrat, au business-uri, au proprietăți imobile pe ambele maluri ale Prutului și lucrul ăsta este foarte vizibil și nu trebuie contestat. Dincolo de aspectul politic al acestei chestiuni și anume lichidarea Universității din Cahul și menținerea celor de la Comrat și de la Taraclia, desigur că există și aspectul uman, foarte mulți oameni se vor pomeni în afara proiectului universitar cahulesc. Cahulul este orășelul cel mai important din sudul Republicii. Să nu uităm că acolo este portul Giurgiulești, poate ar fi cazul să deschidem programe de formare și să pregătim specialiști pentru acest port, da? Fiindcă este o zonă transfrontalieră foarte interesantă, este și Lunga Prutului de Jos, care este o rezervație naturală științifică, conectată și ea la vari proiecte internaționale. Deci eu consider că această idee este una foarte proastă în a închide universitatea, adică a ridica statutul de universitate acestei instituții din Cahul și a opera anumite modificări care vor supăra mai multă lume. Iar dincolo de acest proiect de optimizare, care este unul dezaprobant din punctul meu de vedere, văd că Ministrul Educației mai are și alte proiecte de unificare a școlilor, de exemplu, de limba română și de limba rusă. Am înțeles că există un proiect de acest gen la Florești, în nordul Republicii, și știți foarte bine că această unificare a școlilor românești cu cele rusești, această tradiție a existat pe timpul Uniunii Sovietice și ea s-a soldat cu insucces din punctul de vedere al interesului național, pentru că limba rusă a prevalat și moldovenii s-au rusificat în loc rușii să se românizeze. De fapt, au fost rusificați elevii vorbitori de limbă română. Consider că nici această propunere, sau probabil că deja și ea va fi și realizată, a Ministerului Educației și Cercetării nu este una salutabilă. Dragi privitori, țin minte când eram deputat în Parlamentul Republicii Moldova, era exact anul 2012, când Maia Sandu a devenit ministră a Educației și mergea procesul de optimizare a instituțiilor. Eu fiind membru supleant în Comisia pentru Educație și Cercetare, am luat cuvântul și am spus că, de fapt, școlile cu predare în limba rusă în Republica Moldova n-ar trebui să existe, pentru că, de exemplu, în Croația, atenție, țara membră UE, unde locuiesc circa 140 de etnii diferite, predarea și învățarea în școli, în afara limbii croate, care este limba oficială a statului, se face
doar în instituții de învățământ private. Vai, ce am avut atunci, s-au revoltat toată rusăraia din Republica Moldova, toate ONG-urile astea, mi-au făcut protest la sediul partidului, m-au făcut fascistă, m-au ridiculizat, au făcut tot felul de caricaturi. Actualul primar de Bălți atunci avea un site al său, fiindcă el este jurnalist, și pur și simplu m-au desființat în publicațiile lor. Dar eu n-am spus nimic deosebit, am spus doar ceea ce există în tradiția educațională europeană și Republica Moldova tinde să se integreze în Uniunea Europeană. Dragi privitori, țineți minte că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru va aduce în sfârșit o predictibilitate în tot ceea ce facem noi și mai ales vom fi împreună cu țara și toată lumea va vorbi românește și nu vom mai avea aceste dileme, domnule, ce să facem cu minoritățile, Păi să se conformeze legislației europene, pentru că în România minoritățile trăiesc foarte bine, dar toate minoritățile vorbesc limba română, ceea ce nu este cazul la noi aici, în Republica Moldova.